Salutare, bine la un nou joc pe canal, ce anume Minecraft, un joc super șmecher. Iar de data aceasta urmează să-mi încep o serie de survival care va dura mult timp. Și da, știu că abia am început videoclipul și că nu o să vă convină asta, dar având în vedere că sunt un maestru, n-am murit, trebuie să fac asta. Îmi pare rău! Bun, revenind. Vă marcați butonul de like, detonați butonul de subscribe, lăsați un comentariu ca să știu că sunteți niște roboți, iar cu toate astea fiind zise, hai să începem! Ei, eu lași cake. Nu prea sună prin mine, dar... good to know. Da. În această serie vreau să țineți minte că eu în fiecare episod voi avea câte un goal de ăsta pe care dacă nu mi-l îndeplinesc, închid videoclipul dacă e prea lung, dar în general, na, o să mi-l îndeplinesc. Iar scopul de astăzi este în mare parte să-mi fac un inventar și să-mi găsesc un loc în care să stau ca să fie ok. Da. Dacă vă întrebați cum de am început o serie Minecraft, după cum vă dați seama, nu cred aici meu, credeți-mi și o nevoie de ceva mai chill, fără împușcături, fără agitație, caladuri sau calamari. Minecraft. Și Veți avea plăcuta, frumoasa surpriză de a avea episoade zilnic. Bine, nici chiar zilnic, dar de câteva ori bune. Doamne, ce prostii vorbesc. De multe ori pe săptămână, de episoade dese, atâta tot. Bravo, X. Ai un creier de mangustă prăjită. Așa, bun. Badabim, badabim, badabum. Bang! Wooden pickaxe. Flint and steel. Vezi un Minecraft movie? Eu l-am văzut. Dacă o să reușesc cumva să-mi fac, cum se numea, să-mi fac un, să activez comentariile, pentru că nu știu cum funcționează treaba asta. Eu încerc să le activez și vă zic să lăsați comentarii, dar pentru că de fiecare dată zic, da mă, ăsta e videoclipul în care vom avea comentarii. Dar nu știu că nu reușesc să bag comentarii, așa că scrieți în comentarii dacă sunt comentarii, ce să zic. Ai, de capul meu. Ce, doamne, de ce merge așa jocul? Și la ce mă refeream prin să fac un inventar? E bine, mă refeream un inventar de ăsta, gen să am niște unelte bune, puțin iron, na, chestii de-astea basic, dar na, care să mă ajute. Așa, bum, badabim, badabum, pickaxe de stone, sabie. Ce prostâs. Și vom pretinde că asta s-a transformat într-o lopată, exact așa cum ar fi trebuit, nu într-o sabie, pentru că sunt eu un incompetent. Da, bun. Am topor de rezervă, ce zic. Acum cred că o să mă duc un pic prin chei. Da, prin chei, va avea în vedere că ce-am de pierdut. Cu siguranță sunt de ajuns de pregătit. Fugi, fugi! Pun pe aici, nu pe aici, ia-ți goal. Am vrut să fac asta în caz că nu v-ați dat seama, doar că... Da, am vrut să fac, doar că... Brr, patapim. Il mio cappello è pieno di
No way! No way! Jungle Temple. Dacă așa, da, Jungle Temple. Cum adică să numească așa? To be honest, asta e una dintre structurile mele preferate. Pe care nu prea știu cum funcționează. Știu numai că sunt capcane. Și că e ceva chest de ăsta ascuns pe undeva. Ce să mă fac câteva torțe? Hai! What? Gata, știu ce trebuie să fac. Să le fură ăstora sticky pistonul. Și să le fură salut. Joane, flash fire aspect! Rotă flash. Funcționează. Da. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ia chestia asta că poate mai face ceva cu redstone, știu eu. Nu știu, că nu sunt bun la redstone. Bă, dar-i nesimțită rău fața asta, bă. Și gândeam când ziceam că nu sunt bun la redstone, mă pricep. Mi-am riscat viața și mi-am luat săgeți în bun ca să ce? Ca să iau gold. Minecraft. Un joc atât de calm. Ce să zic. Oh, hell, eu nu mă duc în pădure de bărci. Deci, savanele sunt atât de șmechere. Pe lângă faptul că lemnul ăla de acacia e... Bă, îs șmechere. Pe lângă pădurile de bărci care îs... Papă. Ce ziceam că am și paroțel! Pentru... Nu, bă, numai și numai pentru Nubalențiu o să-i dau timp la acest paroțel. Nubalențiu, dacă te uiți, vreau să știi că paroțelul ăsta e un haps. Creeper. Bucioare, mă, ăsta, mă. Îi dau acum cookie, flomor. Oh, hell yeah! Bă, urăsc Uite, de asta urăsc eu parosei. Asta, mă, că eu de aici am început, mă. Lasă! Bă,
Bă, hapsânule! Tot nu înțeleg că nu Balenciu. Oh, chicken jockey! Chicken jockey! Chiar că e doar un jockey. Uite vaci maro, roșii, galbene, piggy. Nu pot să zic că îmi pare rău. Nu, Balenciu, chiar îmi pare rău că vom muri, dar nu prea. Oh, nu. Nu. Get out. Ieși afară. Bă, nu pot, bă. Trebuie să-i fac aici un mormânt, bă. You're a monster! Oh, sper că glumești, că nu-i bun mesajul meu. Damn, bro. Îmi pare rău, dar e adevărat. Gata, îi fac aici un mormânt de 5 stele, ca să nu se plângă nimeni că sunt un om fără suflet. Is that a shipwreck? Is that a ruined portal? Hey yo! Is that a place, boy? Is that a savannah, boy? Ok, bro, ar trebui să mă cam potolesc. Bro, sit ăsta e crazy! Super crazy e! Dacă aici am și eu niște nu diamante, flint and steel. Nu. Flint and steel. Creme de șoțel.
ok. Carrots. Bun. Șmos. Parcă să avea doar un singur chest. Nu, au două. Au trei. Hai, nu. Iron-ul ăsta schimbăm. Ia să mă nec. Pește. Cherry Blossom. Opa. Dacă astăzi reușesc să și postez videoclipul ăsta, ești mecher. Savana, Cherry Blossom, mamă. Mă gândesc că Savana cea mai mult, Flint and steel, chick and jockey. I am. Vili. Am văzut așa cu coada ochiului meu șoptit o păsărică. Mi s-a părut. Probabil mi s-a părut, dar da. Că merită încercat. Și... da, cred că să-ți mănânc friptură de păsărică pentru că m-am mințit. Jump in the water! Nu a fost dor să fac un videoclip pe YouTube. Chiar mi-a fost foarte dor. Flint and steel, chick and jockey. I am. Vreau să dau mai repede de un village ca să pot să-mi craftez chestiile și să închei episodul ăsta aici, pentru că vreau să-mi îndeplinesc scopul la acest videoclip, și anume acela de a avea un inventar cum trebuie, și vreau să să găsesc un village în care să-mi pot face. Boys, este GG, căutarea mea a luat sfârșit. Am găsit un village. Dacă ați ajuns până aici la episod, scrieți în comentarii Boboc pute. Și da, scrieți în comentarii Boboc pute, ca să văd cât mai multe comentarii. Dacă comentarii, dacă nu... Deci, după mine, dacă îs comentarii, dacă o să mor de mâna lui Boboc, dar măcar o să mor râzând, da, dacă nu, nu o să mor, oricum să mor, dar nu râzând. Ce aș putea mânca? Am zis eu ca să mănânc fripturi de pasăre. Go, go, go! MLG! Mi-a rupt picioarele. Bă, stai mă, că eu acum nu mai știu să mă întorc. Eu trebuie să fiu atent, bă. Hey, who cares? Ice Bucket Challenge! Oh, man. De ce nu pot să adauge rațe pe Minecraft sau alte animale? Deci, oamenii mei pe Minecraft, eu nu înțeleg o chestie. Se chinuie să facă mobia, să facă conceptele. De ce nu se mai pot chinui încă puțin să adauge în joc? Și ne pun pe noi la mob vote. Uite, e încă un village acolo. V-am zis eu, dați banii. Oh, bro, cum sunt casele astea alineate.
Ok, ia să-mi dau acolo spawn point-ul. Chiar. Mamă, trebuie să îmi pun repede că vreau să prind apusul și ca să fac sfârșitul de episod. Un sfârșit cât mai șmecher. Deci, Iron Pickaxe, Iron Sword, Iron Axe plus Shovel, Bucket, crafting table-ul îl iau după, torțe și mâncare. Și n-am mai prins apusul ăla. Ce stricat ăsta. Da ce are dacă mă mai prind un pic acum prin village cât îl mai prind? Nu cred că are nimic. Beetroot, cine are nevoie de prostia asta? Nimeni. Get out. Blacksmith! Tu îmi spui mie că eu am făcut asta degeaba? Tu îmi spui mie că eu mi-am pus tot degeaba. Well, hai că luăm și pe ăsta. Alt la armură, nu zic, nu? Ce-i drept. Dar asta nu prea e ok cu... Bro, scoate mai repede torțele. Am nevoie numai de prostii aici. Ok, eu sunt numai prostii, da. Eu nu mai am o bucată de iron. Cui pasă? Mie-mi pasă. Nu e iron, nu e iron. Și ceva, mă, ce mai strică mie cu un advertisement? Achievement. Iată vin colind tot florile albe. Oh, ce are un golem drăguț. Chiar nu vreau să moară, bă. Chiar îmi pare rău. Mi-ar părea foarte rău de el, bă, dacă ar muri. Bruh, bruh, bruh. Bruh, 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 bruh. Rău dacă ar muri, pentru că, na, chiar mi-ar părea rău. Dar inventarul meu din secunda aceasta este făcut complet. Ieși afară! Du-te după ăla, că ți-odată... Înțeleg de ce zombie ăștia caută creiere. E bine, n-au ce căuta la mine. Iar trebuie să vă zic că mi-a plăcut foarte tare acest episod Skibidi. Iar cu astea fiind zise, v-am lăsat.